Salut, eu sunt Edi și bine v-am regăsit la un nou episod de Clash Royale. Vedem că s-a schimbat și update-ul. Avem update. Win 3 battles. Și aici cumpărăm cu din asta. Ok. Bun. După cum vedeți, e primul video cu webcam. Mai avem aici la shop de 25 de gemuri free. Bun. Emote-uri. Nu. Aici să vedem, s-a schimbat și pesul. Avem aici Monster. Foarte bun. Îmi place ăla alb. Da, na. Așa. M-am tuns, fraților, uitați aici. Model în cap. Ce aici? Da. M-am tuns, cred că vineri sau sâmbătă. Da, mi-am făcut și șuvițe. Da, nu multe. După aia pot să-mi las fără șuvițe, că nu prea... Adică îmi stă bine și așa, dar na, nu prea îmi place mie. Așa... Bun. Hai să jucăm acum. Noul update. Cred că episodul viitor o să ne intereseze mai mult. Nu! Eu am vrut să pun săgețile pe turnul ăla, mi l-a pus pe celălalt. Hai să vedem, poate de cea de aici. Aha. I-a dat foarte mult de... Ia pe ăsta, cum îl cheamă? Că trebuie să mut webcam. Radiant să fie. L-a pus pe Suleiman Chiuru. Ăla verde de trage Suleiman Chiuru. Mi-au luat turnul. Așa, bun. Bă, dar n-am ce să le fac la alea. Noroc cu scheleții, că au mai dat damage, sincer. Nu! Futu-te în gură, Suleiman, să te fut de muist. Bă! Ia cât de mergeam de la turn. 900, hai că e bine. Bă, te în gură, Suleiman. Direct cu Mega Knights, cu toate. Pau. Hai. Gata. I-am luat și turnul în sfârșit. Îl pun pe Suleiman Chiuru acolo. Acum trebuie să... Bă, parcă știam, mă, fal dracu. Bă, dar de unde îi scoate, mă? Și să vezi că acolo are săgeți și îmi dă cu săgețile, că nu. Dar fă-te în gură să te fut. Na, ce să-i fac la asta?
Sincer, nu aveam ce să-i fac. Play again, hai. Primul videoclip cu webcam, sincer. Hai bă. Gata, trebuie să recuperăm toate meciurile. Așa. Prostul mi-a activat turnul ăla. Așa, bun. Bravo, Peca. Gata, am luat turnul. Am rupt turnul. Turnul el a rupt. Monster. Sponsor mic. Ce mă? Nu, bă. Oricum îl fac. Voi ce mai faceți? N-am mai postat de vreo 4-5 zile. De unde poți să iei din ăla Evo? Fire al dracu. Nu, n-am, jură-te. Puntăm stone-ul pe turn. Ok, bine. Stone nu pe turn. Are atac. Acum să pun Mega Knight-ul. Mama. Bă, nu știu cum am putut să mă apăr. Deci în prima fază nu știu cum am putut să mă apăr. Și l-am bătut cu o coroană. Oricum e bine. N-am câștigat un meci. Asta e primul video cu webcam. Cred că v-am mai zis asta de 6 ori. Dacă ne mai trebuie vreo 2 meciuri și ajungem unde eram înainte. Așa, bun. Eu am vrut să pun Witch-ul. Apăși el tot Witch? Da. Meciul ăsta îl pierd. Deci la Shaolin ăsta pot să-i dau counter doar cu scheleți. Până trage Hunter-ul. Dorează, e nebun. Așa, bun. Meciul ăsta trebuie să dau pe atac ca lumea. Mai ales care căcatul ăla de Shaolin.
Stai că... Ești cum l-a omorât pe... Și abia de-i dă damage. M-am făcut morți, mătii. Da, nu pot sta las, n-am ce dracu să-i fac. N-am ce să-i fac. Deci nu am ce să-i fac. Efectiv, îl las așa. Acum, în ura lui. Mai 60 de secunde. N-am efectiv ce să-i fac. Trebuie și o să schimb deck-ul. 2-3 arene cu același deck. Nu merg. Știi ce zic? N-am ce face. N-am ce face. Căcau și în gura ta. Nu, trebuie să schimbăm deck-ul, fraților. Am făcut morți, mătii de măist. Mut webcam-ul când n-am nevoie, știți ce zic? Acum am vorbit cam în ce nu cred că s-a auzit. Așa, deci bag așa. Stați-mă că nu știu ce să... Deci, PK. Unde e PK? PK-ul mic. Așa, bun. Bă, nu te-am bag ceva în el de Clash Royale, așa. Așa, bun. Ce să mai bag? Prințesa. Trebuie să luăm așa dragonul. Bun. Deci ăștia am avut și înainte. Cred. Nu sunt sigur de prințesă, dar cred că am avut-o și pe aia. Iau Hogu. Așa, bun, am luat Hogu. Se mișcă un pic telefonul, da, ai. Bun, am luat Hogu. Ce mai e de luat? Trebuie să iau și ceva spell, săgețile. Mai am 3. Iau prințul, witch. Așa. Prințul, unei prințul. Bun, și mai am unul. Trebuie să am un tank, mă, unul de la mare. Iau golem. Hai să vedem dacă ne descurcăm, fraților. Na. Oh, tati. Pe drumul ce duce până la Istanbul, trecea o româncă cu un dor nebun. O blondă isteță plină de amor, într-un călăsat cu piciorul gol. Pe drumul ce duce până la Istanbul, trecea o româncă cu un dulce mare, cu un dor nebun.
O blondă isteță plină de amor, într-un caos să chin cu piciorul gol. Pe drumul ce duce până la Istanbul, trecea o româncă într-un dor nebun. O blondă isteță. Oh, tati, de unde vii așa prăbușit? Pun așa, pun hogul aici. Pun witch-ul, că prea nu suportă dragonul ăla. Deci acum am luat un plus eu. Bun. Și eu l-am de level 9 witch-ul și tot l-am făcut. Hai, dacă nu punea căcatul ăsta scheleții. Da, chiar e cât de mult am. Bun. Pe drumul ce duce până la Istanbul, trecea o româncă într-un dor nebun. Cu piciorul gol. Și i-am luat turnul. Ui! Așa, deci trebuie să facem din ăsta un potion de ăsta. Nu e. Deci dacă eu reușesc să mă apăr de... Ce-i dă counter la... Efectiv, am avut numai prințul pe țeavă care să atace, ești prost? Nu, omoră-l pe Peta. N-am nimic, n-am avut nimic atunci să un atac aerian ceva. Bă, de unde a scos, mă, are buzunar special? Gata, deci am pierdut acum tot elixirul. Bă, dar nu există, bă, așa ceva, bă. Uite și tu. Bă, dar bă, pula rasa, mă, și în gura, mă, futuz rasa și dumneficatul, mă, să spun. Mongistul pulii, să te ia dracu. Ba, pula, mă, tata. Futuz rasa și dumneficatul, mă, futuz rasa și mâncarea, mă, să spun și mâncarea de mâine. Futu-ți masa mătii și mâncarea ta de mâine, futu-ți gura mătii și nasul mătii și gura mătii și capul mătii și mâncarea de mâine să stea în gât. Deci acum câte meciuri trebuie să... 5 meciuri ca să recuperăm 4. A mai căzut și telefon. Ne combinația cu golemul. Nu, bă, pe ca, bă. Un hit să-i dă ăla. Așa. Bun. Deci cred că prințul a dat damage ca lumea. Bun. Deci prințul a dat damage ca lumea. Prințul a dat damage ca lumea.
Da. Să-i dau râ la tricocea. Bă, scârbos rău ăsta. Bine, mă, bine, Hogule. Hog Rider. Acum fac așa numai să nu câștige. Da, n-am ce să-i fac la minerul ăla de acolo. N-am ce să-i fac. Nu știu pe capul. Boina Galava. Boina Galava, direct. Iată, o Boina Galava. Eu cum v-am zis că... Boina Galava. Mai băgăm un pic așa, am mișto, mai băgăm și un prinț. Gata, mă, s-a terminat mișcheria. S-a terminat mișcheria. Mai pun un golem. S-a terminat mișcheria. S-a terminat mișcheria. S-a terminat mișcheria. S-a terminat șmecheria. S-a terminat mișcheria. S-a terminat mișcheria. Dacă nu îl bat la overtime, la overthinker. Nu, deci dacă mă bate și ăsta, dar nu mă bate că n-are cum. Logic, nu mai are ce să-mi facă. S-a îmbrăcat țiganul ăsta, costume elegant și ceas. Bă, tu nu înțelegi că n-ai ce să mai faci. Pentru totdeauna în viața asta că n-ai ce să mai faci, mă. Pe dacă intră prin... Pe da la overtime, la turnul mare și ies puteai coroana. Bun. Bine, bun, fraților, am câștigat și noi în meci. 1. Na. 1 din 4 sau câte au fost, ești nebun. Acum cu oamenii invizibili, nu pot. Și acum când împinge prințul, împinge și pe ăla, știi? Ăla l-a pus pe calmare, da, măcar îi iau turnul. Eu trebuie să fac cea cu pe calmare. Nu, hai că-l fac pe P.K. Omoară-l pe P.K. P.K. Lasă că un hit. Ai. Da, totul mi-a pornit. Nu știu că noroc că am fost să nu mă. Dar am avut noroc la început mult. Gata, acum mai dă P.K. 3 hituri de.
Hai pleca. Mai, dar tot e bine. Știți ce zic? Mai aici cu frații mei de pe Facebook. Aici cu frații mei de pe Facebook. Nici n-am văzut cu ce mi-a luat turnul. Vrei să te mint? Îmbrăcă țigană, costum elegant și ceas. Da, n-are ce să-mi fac. Au. Deci damage-ul e deja dat. Da. Nu, nici pe ca n-are ce să-mi facă. Din fericire. Ești prost? Gata. Bun. Hai, mei! Bă, de unde îl scoate pe Peca mereu, așa? Îl scoate din burtă. Mamă, noroc cu prințesa aia. Bun, gata. Păi un pic de pe așa e. Gata. Bine, mă. S-a dat reset la conjura. I-am dat cu mapa în cap. I-am dat cu arena în cap. Așa, bun. Bun. Două pe golem. Hai că ne mai trebuie un match și recuperăm. Na, de ce l-a pus Witch acum? Nu. Bă, uite, dracu, cu scheleții de cu tot. Măcar mi-am dat damage la tower. Cu prințul. Așa. Pau. Oricum ajunge prințul și la turn. Dacă n-am prințul, stai liniște că vom să spun. Bă, cred că pun asta aici. Stai că nu. Nu, bine măcar că am omorât hobby. Așa, bun. Gata, am luat tot. Unul se mai dea. Nu pun prințul, acum că îl pun degeaba. Nu avem puțină treabă cu webcam-ul. Hai, prințule, dă-i, rupe toți ficații mei. Bine, nu.
Tu îți dai seama cât pierdeam dacă nu aveam prins, că nu l-a prins. Gen, mi l-a luat, dar mi l-a luat lui și pierdeam acum 10, 12, 13 secunde. Hai. Da, nu m-am dus departe, eu și cu câinii prost. Uite cum pe cap. De pe campul. Nu te mai duce pe capul scheleți. Dacă nu, ăsta mă bate la overtime. Dacă nu prind mă bate direct așa. N-am ce să-i mai fac la ala, că un hit dă și... Du-te, dracu. Nu e. Deci, din păcate, fraților, aici se termină și acest episod. În ultimul timp nu prea a fost cine știe ce. Dar o să încerc eu off camera să fac astea, să recuperez trofeele. Și după aia o să mai facem un video mâine și tot așa. Da. Acum videoclipul e deja destul de lung. 32 de minute, jumătate de oră. Ia stai un pic. Uite, am primit skin de asta pe Berserker și am primit și de asta. Și am primit și din ăla. Vezi prost? Și am primit și mult. Vezi că e bine. Stai. Așa. Stai să vedem de era shop. Nu. Aici. Deci, nu pot să cumpăr asta. Trebuie să cheltuiesc mai întâi 30 de alea. Păi iau ăsta așa. Iau ăsta. Iau și ăsta. Iau ăsta. Gata. Ei, Ken's Shop. No. Încă mai s-a terminat, fraților. Ne revedem, ne întâlnim când vom vedea. Hai, pa, bă!